La mulți ani, că nu ne-am văzut pe anul acesta. Suntem din nou la DSP Vrancea, unde doamna doctor Carmen Țurcan l-a invitat pe domnul doctor Cătălin Groza, medic de planificare familială, pentru a purta o discuție, cred eu, interesantă pentru toată lumea. Bună seara încă o dată! Bună seara! Doamna doctor, care este scopul acestei întâlniri? Scopul întâlnirii este următorul. Săptămâna 21-27 ianuarie 2019 este săptămâna în care noi încercăm să discutăm despre cancerul de col uterin. Este săptămâna europeană de prevenție a cancerului de col uterin. Bineînțeles că nu prevenim doar într-o săptămână. Asta este un lucru care se face zi de zi de la începutul anului până la sfârșitul anului. De asta l-am și invitat pe colegul meu. Am să vă spun câteva cuvinte despre asta și după aceea o să avem o discuție referitoare la un program care este un program de screening de care domnul doctor Grozea răspunde și pe care am vrea împreună și împreună cu toți ceilalți colegii noștri, adică cu medici de familie, cu medici specialiști, să-l facem să se deruleze în bune condiții și să avem cât mai puțin cancer și cât mai multă prevenție. Săptămâna europeană de prevenire a cancerului de col uterin a fost lansată în 2007 și are scop de a crește gradul de informare a femeilor asupra cauzelor cancerului de col uterin și de a atrage atenția asupra mijloacelor de prevenire. Derulată sub sloganul Stop cancerului de col uterin, tema pe 2019 este cancerul de col uterin poate fi eliminat ca problemă de sănătate publică. În ce ne privește pe noi ca țară, cancerul de col uterin reprezintă a patra cauză de cancer la femei la nivel mondial și principala cauză de mortalitate la femei de vârstă activă, adică între 15 și 45 de ani. În Uniunea Europeană, România se află într-o situație nefavorabilă în privința incidenței, adică a numărului de cazuri luate în evidență în fiecare an. Sunt între aproximativ 33 de cazuri noi la 100.000 de femei și avem o mortalitate prin cancer de col uterin de 10,9% decese la 100.000 de femei. Cancerul de col uterin poate fi prevenit în două modalități, prin vaccinarea fetelor înainte de a-și începe viața sexuală și prin testarea periodică. Și pentru că am ajuns aici, o să îi dau cuvântul domnului doctor Grozea să ne spună exact cum se derulează programul. Programul este un program care a început de mai multă vreme, dar care nu s-a oprit și pe care am vrea să-l facem să fie foarte eficient. Mulțumesc, doamna doctor. Programul despre care vorbiți, programul de prevenție a cancerului de col uterin, a început în 2012. Acest program este la nivel național și constă în recoltarea de citotest, testul Babeș-Papanicolau, gratuit la toate femeile cu vârsta cuprinsă între 25 și 64 de ani. Vă rog frumos, încă o dată, deci acest vaccin este... Nu, stați un pic, nu vorbim de vaccin. Nu, acum vorbim testul... Da, deci care este gratuit. Este gratuit, da, este foarte important de menționat acest lucru. Este gratuit la toate femeile între 25 și 64 de ani. Este gratuit pentru toate femeile, indiferent dacă sunt asigurate sau nu. Este gratuit indiferent dacă femeia este înscrisă la un medic de familie sau nu. Nu necesită bilet de trimitere de la medicul de familie. Deci, practic, orice femeie cu vârsta cuprinsă între 25 și 64 de ani are dreptul să facă o dată la 5 ani, pentru că acum, fiind deja al 7-lea an, ele pot să refacă testul cele care au făcut în 2012-2013, cu condiția să vină la cabinetele de recoltare. Acestea sunt în policlinica spitalului, cabinetul de planificare familială și cabinetul de ginecologie, unde lucrează doi medici la fiecare cabinet, deși dimineața și după amiaza. Programul este continuu. Și în cabinetul de ginecologie din policlinica spitalului Adjud. Se recoltează acest... În ce constă, de fapt? Că femeile nu știu despre ce este vorba.
se recoltează o material biologic, adică o secreție la nivelul colului uterin, nu doare, nu este invaziv, nu este periculos, totul este steril, avem materiale sterile pe care le folosim. Se lucrează aceste lame în laboratorul de anatomie patologică a spitalului, rezultatul vine în aproximativ o lună. Deci totul este gratis, condiția să vină să și-l fac. Acum, în cei 7 ani de când se derulează programul, mai puțin de 10% dintre femeile eligibile din Vrancea au beneficiat de acest test. Așa, dacă ne gândim, este un procentaj mic, foarte mic, sub 10% în 7 ani. Dar, la nivel de țară, procentajele sunt chiar și mai mici. Putem spune că 12%. În zona noastră de sud-est, chiar sub 10%. Noi o ducem încă bine. Totuși, este foarte puțin. Care sunt cauzele? De ce nu au venit femeile, fiind gratis? Prima cauză pe care am observat-o este lipsa de informare și lipsa de educație. Femeile nu știu despre ce este vorba, nu se face educație sanitară, nu știu despre existența vaccinului împotriva cancerului de col. Da? Apoi, participarea foarte slabă a medicilor de familie. În Vrancea avem 165 de medici de familie. În acest program s-au înscris la început 100. Acum, în momentul în care vorbim, activ mai sunt doar 50. Deci o treime dintre medicii de familie au vrut să participe la acest program, deși sunt plătiți. Da, atâta de vreme cât femeia poate să vină la voi să-și facă recoltarea fără să aibă un bilet de trimitere, cred că medicii de familie doar să discute dacă e o persoană. Să le recomande, categoric. Doar un moment, această condiție că pot să vină la noi fără trimitere este abia de 2 ani. Până acum 2 ani, femeia era nevoită să treacă la medicul de familie. Știu. Dacă medicul de familie era înscris în program, beneficia de trimitere. Deci, iarăși, foarte important să subliniez, Cătălin, treaba asta, că se poate, orice femeie poate să meargă și nu are nevoie de trimitere de la medicul de familie. Fără să fie asigurată. Deci fără nu să fie asigurată. Da? Fără asigurat, gratuit, este absolut gratuit, fără asigurare, fără trimitere, fără înscriere la medicul de familie, doar să vină în policlinică. Repet, sunt două cabinete unde tot timpul și dimineața și după amiază găsește pe cineva care să recolteze. Deci nu doare, nu sângerează, nu se întâmplă absolut nimic. Da? Rezultatele sunt foarte atent lucrate de laboratorul nostru. Sunt mai mulți medici anatomopatologi care sunt implicați în acest program. Și ca urmare a depistării, deci în acești 5 ani un număr de 9515 femei au fost testate până acum și am descoperit suspiciune de cancer la 808 femei. Acum trebuie să înțelegem următorul lucru. Acest test, citotestul, dă doar suspiciunea de cancer. Nu pune diagnosticul de cancer. Da? Diagnosticul de cancer se pune în 3 etape. Citotest, colposcopie și biopsie, care pune diagnosticul de certitudine. Dar în momentul în care ai o suspiciune, poți să mergi mai departe, poți să descoperi boala într-un stadiu incipient și poți să o tratezi. Cum spunea și noastră doamnă, boala aceasta poate fi tratată, poate fi prevenită. În poate primul fi rând, prevenită și tratată, da? Bineînțeles. Dacă se face vaccinul și dacă avem timp, putem să vorbim un pic despre vaccinul acesta, care este un vaccin revoluționar. Și poate fi tratat. Dacă este descoperit într-un stadiu incipient, se tratează 100%. Da? Și am înțeles, dacă îmi permiteți... Se face chiar la acest vaccin, se face la fetele de 15 ani. Sigur că da, sunt mai mici, de 12 ani. Și de ce totuși, dacă ați observat că părinții, mamele, sunt foarte din lipsa de greu lipsă de informare. Noi am avut împreună cu DSP, am avut un program acum câțiva ani, am avut și un număr mare de doze de vaccin, dar nu am avut cum să le facem pentru că nu a fost informare. Înțelegeți? Asta este problema. Și un refuz pe care nu l-am înțeles la orice... Pentru că n-au știut, vedeți, dumneavoastră, acum este și campania asta antivaccin în general. În general, o prostie, sigur că da. Vaccinul acesta împotriva cancerului de col uterin a fost dezvoltat de domnul profesor Harald Zurhausen de la Institutul de Cancer din Germania, care a luat și premiul Nobel pentru dezvoltarea vaccinului și care a constatat o legătură foarte strânsă între virusul papiloma uman, HPV, și cancerul de col uterin. A descoperit că peste 95-98% din cazurile de cancer de col uterin sunt asociate cu prezența virusului. Și atunci s-au dezvoltat aceste vaccinuri, sunt mai multe tipuri, n-ai rost să le dăm numele comercial, dar se găsește, nu asta e problemă, dar este foarte, foarte eficient. Da? L-am folosit și de noi câteva. De unde știți că este foarte, foarte eficient? Este cel mai testat. E vreo statistică în lumea asta? În primul rând că este cel mai testat vaccin de pe piață. 15 ani s-a lucrat la el.
până a fost lansat pe piață. Apoi statisticile de 20 de ani, de 96-98, de când a fost lansat pe piață, arată că este foarte eficient, cu condiția să fie făcut la copii cu vârste cât mai reduse, încă de la 12 ani. La fetițe. Și la băieți. Și la băieți? La băieți, în Statele Unite și în... Da. De ce? De ce și la băieți? La 14 ani. O informație foarte importantă. Foarte importantă. Păi vedeți, asta, orice program trebuie să înceapă cu informarea populației. Sigur că nu poți să implementezi un program. Atunci lumea s-a speriat, chiar și medicii s-au speriat. Veneau și ne întrebau, băi, ce cu vaccinul ăsta, de, să-l facem, să nu-l facem? Știți, da, că au fost așa, și niște informații, fost... niște fake news-uri, că au murit. Că, da, da, da. Deci, așa. Dacă nu informezi foarte corect populația, nu poți să te aștepți să aibă adresabilitate, da? Sigur că da. De ce se face și la băieți și la fete? Pentru că acest virus se transmite pe piele, da? Nu trebuie să ai viață sexuală. Asta s-a înțeles atunci. Că dacă noi facem vaccinul, încurajăm copiii să-și înceapă viața sexuală. Nici vorbă de așa ceva. Dar acest vaccin există. Peste 90% dintre noi îl avem virusul respectiv. Da? Noi avem virusul respectiv. Dar mulți dintre noi putem să luptăm să-l îndepărtăm. Alții nu pot. Și atunci trebuie ajutați cu acest vaccin. N-ai de unde să știi dacă poți sau nu să lupți cu virusul. Și atunci e bine să te vaccinezi. Ca și cu virusul gripal, da? Cu, virus, cu vaccinul antigripal. Nu și poți să știi. Și acestui vaccin sunt foarte multe... Da, exact. Da. Din ce cauză? Pentru că nu se informează corect populația. Dom'le, ce înseamnă vaccinul? Cât este de eficient? Dar trebuie eu făcut o campanie. Uite, voi vă ocupați. Felicitări postului vostru de televiziune și personal domnului Marteș pentru că face treaba asta. Dar, din păcate, nu avem așa de multă deschidere în mass media, știți? Chiar eu nu înțeleg de ce nu se fac cât mai multe emisiuni de informare a populației. Uite, sunt am să spun, dar după emisiune. Dar spune acum. Din cauza banilor. Da? Pentru că aceste programe nu au alocate sume pentru publicitate. Nu avem așa ceva. Am întrebat la INSE, mi-a spus, nu, nu există așa ceva. Și atunci, cum vrei să afle lumea dacă nu faci publicitate? Ar trebui programele respective să aibă sume speciale pentru așa ceva, care să pregătească populația și când vii cu programul, deși lumea să știe să aștepte acest lucru. Da? Dar, mă rog, asta e. Facem ceea ce putem, luptăm cu armele pe care le avem acum. Da? Ce e de făcut în continuare? Informare, adresabilitate cât mai mare pentru femeile care vin la cabinet, da? Să descoperim cât mai multe cazuri. Informarea vis-a-vis de acest vaccin care este foarte bun și foarte, foarte important. Implicarea medicilor de familie, pentru că atâta timp cât noi nu putem să facem publicitate, medicii de familie sunt cei care sunt prima barieră, primul contact cu pacientul. Ei le știu în sat, în zona respectivă, ar trebui să știe să... Plus că femeile, chiar dacă au primit acest bilet de trimitere, nu li s-a spus despre ce e vorba. L-a dat biletul de trimitere, s-a dus acasă, a făcut cornea din el sau cine știe ce, l-a aruncat, nu știa despre ce. Dar n-ar fi bine să aveți, zic și eu așa, un simplu cetățean, să plagiez. Să aveți o întâlnire cu medicii de familie. Da, cu toți am avut. Cum să ai avut întâlnire? Cum să nu? Da, mergeți, fraților, și... Coordonez acest program de 4 ani. Este deci, după, da? Imposibil. Nu, este imposibil de discutat. Da? Nu, cum adică este imposibil? Deși legea sănătății spune clar că medicul de familie are obligația, prin lege, să se implice în programele de prevenție. Nu vor. Și sunt plătiți pentru cum asta. Cum adică? Spun nu vreau? Da. Așa, nu, că nu, vreau, nu, așa, spun nu că nu vor. Da, da, spun că... Efectiv, ei vorbesc cu persoanele respective și că n-au feedback-ul poate respectiv. Poate nu vrea pacientul, pacienta, dar ei nu trebuie, să, vor se, ei, ei trebuie să se scrie în program, în primul rând. Așa. Da? Și v-am spus, din 165 s-au înscris 100 la început și acum sunt doar 50. O treime dintre ei care mai sunt activi în program. Da? Da? Am făcut memorii în momentul când am preluat acest program, am făcut memorii la DSP, am făcut memorii la Casa de Asigurări de Sănătate în care am arătat lucrul acesta. Nu se poate face nimic, pentru că ei sunt independenți și fac ce vor. Nu știu, mă rog. Nu mai da vina pe ei, că eu nu cred că numai ei sunt de vină. Nu, am spus, nu, este de vină lipsa de... Nu, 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 am, nu, nu, nu sunt colegii mei, sunt colegii mei, nu, nu dau vina pe ei, dar cauzele sunt mai multe, v-am spus, lipsa de informare, colaborarea între noi, da? Sunt și distanțele acestea, pentru că, acum să fim serioși, ca să vină de la, nu știu, Vintileasca și până la Focșan să-și recolteze un citotez, mai ales dacă nu știe despre ce este vorba, pentru ei este mult. O costă 50-100 de lei drumul dus și întors, da? Ce Vintileasca, că nici cei din Focșan nu se da, duc. Așa de frică, îți spun eu, femeilor le e frică să li se administreze. Pentru că nu știu acest... despre ce este vorba, de aceea da. Nu doare, nu... Nu de durut.
de rezultat. Nu vreau să știu. Da, așa este. Acum vedeți dumneavoastră că ca și la stomatolog, până nu te doare, nu te duci. Nu? Până nu te doare, nu. Din păcate, însă, în această boală, în cancerul de col uterin, în momentul în care apar simptomele, deja stadiul este foarte avansat. Trebuie să ne gândim că de la prima celulă canceroasă și până la manifestările clinice poate să treacă și 10 ani. 10 ani în care, dacă este descoperit, poate fi tratat și vindecat 100%. Știți? În momentul în care apar manifestările, deja poate să fie foarte, foarte târziu. La dumneavoastră în cabinet, domnule doctor, vin multe femei pe care, care acuză dureri, care acuză... La noi, la planificare familială, mai puțin, mai mult puțin. La ginecologie. La noi, și aici vreau să ating și un alt subiect, dacă îmi permiteți, planificarea familială și contracepția, care nu mai există. Nu mai există, nu mai avem contraceptive gratuite de 3 sau 4 ani. Am făcut demers. A fost o perioadă foarte când erau bună, contraceptive da, aveam gratuite. Și pilule, și injecții, și sterilete, și prezervative, nu mai avem nimic gratuit. De ce? De ce? Pentru că nu sunt bani. Măi, m-am săturat de chestia asta, n-am autostrăzi că nu sunt bani, n-am contraceptive de-astea că nu sunt bani, n-am perdele la nu știu ce că nu... Ce e asta cu nu sunt bani? Nu știu, am făcut demersuri prin... Foarte ușor prin, să spui, nu sunt bani. Și gata. Asociația de Planificare Familială din România a făcut demersuri la toți miniștrii din ultimii 4-5 ani de zile, ne-au ajutat și deputații locali, domnul Angel Tărlu s-a implicat foarte mult și mulțumesc pe această cale personal și numele femeilor din Franța, dar ăsta este răspunsul, nu sunt bani. Da? Și în condițiile astea ce se întâmplă? Anul trecut, în Spitalul Județean Focșani, au fost peste 300 de adolescente care au născut de sub 18 ani. Unele dintre ele la 12 ani au născut, la 12 ani. De școală? De școală, da. La 12 ani naște, da? La 12 ani? Păi da, dar nu se folosește la nimic. Făcutul cruce nu folosește. Am încercat, dar nu merge cu, numai cu făcutul cruce și cu Doamne ferește și Doamne ajută. Atâta timp în mediul urban, în mediul rural? Nu știu, asta trebuie interesant la secția de ginecologie, asta sunt informații generale, da? Și nu numai la noi. Câți copii au născut? Peste 300. Peste 300 și am spus și cu vârste de 12 ani. Dar, domnul, poate e vorba despre persoane de etnie romă, că la ei care... se căsătoresc de vreme, e altceva. Nu neapărat. Sunt de cel mai multe ori proveniți din familie de acestea dezorganizate, părinții plecați în sănătate, rămas în grija, nu știu cui, sau fără, sau a nimănui, dar prin centre de plasament, da? Și noi oferim counseling în problemele acestea și copiilor din centrele de plasament. Chiar am avut acum vreo lună de zile o tânără de 16 ani, la 7 ani a fost prima dată violată de bunicăsu, la 9 ani de unchiesu și la 13 ani de cumnat. Vă dați seama ce, da? N-au zis de contracepție, de planificare familială, întâmplător a ajuns la noi. Nu e complice, spuneți, dar... Da, dar asta este adevărul, știți? Păcate, și atunci te întreb... Toată lumea, cum e posibil? Uite, așa e posibil. Dacă nu avem cu ce să lucrăm, dacă nu ni se permite să intrăm în anumite... Nu putem merge la școli să facem educație sexuală, pentru că acum vreo 3 ani de zile, un domn deputat a spus că trebuie să fim amendați sau chiar închiși, pentru că tulburăm buna dezvoltare armonioasă a tinerilor. Ei își încep viața sexuală la 11 ani și le tulbură buna dezvoltare. Bine, ei nu puteți spune asta, nu, de toți copiii. Nu, rare astea, nu, stați un pic. Un studiu al OMS din 2011 a arătat că vârsta medie de debut a vieții sexuale la fetele din România este de 11 ani. Studiul OMS, vă pot arăta. La 11 ani? Da, la 11 ani. N-am mai auzit așa ceva. Da, vara studiu, îmi pare rău că nu l-am mai. Am fost și noi elevi și știți că nu ni se făcea o educație sexuală, dar noi eram cu minți. Și pe vremea asta erau foarte... Nu. Nu eram cu minți? Nu știu. Nu mai mi-aduc aminte, da? Eu mi-aduc aminte. Da. Noi eram... Așa nouă că... la liceu de muzică la București s-a făcut control ginecologic în clasa 11 și o singură fată nu era foarte mare. În clasa 11 nu era virgină. Acum cine îți permite să intri într-un liceu să faci control ginecologic? Nu știu cine. Păi și atunci despre asta nu știu de ce s-a făcut atunci un control. Da, erau campanii acelea în București, foarte clasa bine, 11. Se mergea până în fabrice de confecții, se făcea, da? Ideea era să vadă dacă e cineva însărcinat. Bun, dar pe lângă asta, în policlinic era un cabinet unde se recoltau citoteste, dacă țineți minte, da, nu mai știu cum o chema pe asistenta respectivă, de pe vremea comunismului. Și atunci era obligatoriu. Nu e bine, obligatoriu nu e în regulă. Lumea trebuie să fie informată, să știe ce o așteaptă, să știe de ce face aceste lucruri. Da?
Dar majoritatea cred că știu, adică sunt copii, te duci pe la liceele astea unde sunt copii care și învață foarte bine, părinții se ocupă, cred că mai mult în mediile, cum ați spus, am intrat pe la liceele acestea care spuneți dumneavoastră, liceele de top, au foarte multe întrebări, da? Ei sunt foarte bine informați, din păcate nu întotdeauna au informația corectă. Corectă, da. Așa este, e adevărat, da. Același lucru mi s-a întâmplat și mie. Deci ei știu despre ce e vorba, dar nu, și dacă nu le dăm informația corectă, ei fac ceea ce află greșit. Și internetul ăsta uneori. Sigur că da. E nocin. Așa se ajunge la sarcini la 15-16 ani. Nu neapărat că nu știu. Știu, dar știu greșit. Da? Despre ce spuneați că vă întâmpinați niște greutăți la școlile unde faceți cursurile astea, de că faceți niște ore de... Nu am întâmpinat greutăți, dar e același lucru. Orele de educație pentru sănătate legate de contracepție și despre sexualitate încercăm să le realizăm doar atunci când dirigintele are cel puțin mai mult de jumătate semnături de la părinți. Că părinții își doresc ca noi să facem o astfel de activitate. În rest... Nu e voie altfel de făcut? Nu, pentru că nu este în curricula... școlară și atunci nu poți e în curicula școlară. În curicula școlară, de fapt, multe lipsesc. Au fost ore de educație pentru sănătate, care erau la alegere pentru școală. Dar nu mai există nici astea. Foarte puține școli mai fac educație pentru sănătate și noi suntem puși într-o situație tare dificilă de a merge... Pentru că, practic, noi nu putem să mergem din proprie inițiativă la o școală atât timp când nu suntem invitați, ne fiind în curriculă, știți? De fapt, tu știi, eu am avut un proiect cu liceul UZA, care a durat 7 ani. A început cu pregătirea și cu informarea tuturor claselor și după aceea a claselor a 9-a și a 8-a și s-a repetat până la un moment dat, când... Unii dintre elevi au zis că nu interesează și că n-au nevoie de informație, că o găsesc pe internet. După aceea au fost ceva discuții vis-a-vis de părinți și atunci am preferat să nu mai merg decât dacă într-o școală există această cerere pentru mine. Nu știu, Cătălin, exact același lucru. Cătălin, vreau să te întreb altceva. Tu ai cabinetul de planificare familială. Deci te ocupi serios de lucrurile astea despre care am vorbit. În afară de faptul că o femeie, o fată rămâne însărcinată și face un copil cu care e săracă la 12 ani, care sunt și alte pericole pentru sănătatea acestei fete, acestui băiat, acestui, da? Deci debutul vieții sexuale la o vârstă fragedă înseamnă, este un factor de risc major pentru cancerul de colon uterin. Așa, da? Da. Partenerii multipli, la fel, factor de risc pentru cancerul de colon uterin. Apoi să ne gândim așa, face un copil la 12, 13, 15 ani, este un copil cu copil. Sunt probleme psihologice, probleme sociale, probleme de excludere din societate, probleme de... Sunt foarte multe. Adică, practic, viața ei s-a terminat cu treaba asta. Bolile cu transmitere sexuală, mult mai ușor de contactat pe un vagin imatur, da? A cărui membrană este, mucoasă este mult mai ușor traversată de microbi și de virus. Deci, iată că sunt foarte multe probleme și atâta timp cât există metode contraceptive moderne, fără pericol, care pot fi luate pe o perioadă lungă de timp, care reglează și ciclul menstrual, scad sângerele și așa mai departe, de ce să nu se folosească? Și care sunt aceste metode? Chiar dacă le spun, tot nu le avem. Sunt pilulele, da, pilulele anticoncepționale, care acum sunt de generație foarte nouă și care merg de la adolescență până la menopauză. Avem și, noi ne ocupăm și de prevenția menopauzei și de tratarea menopauzei, da? La cabinetul ăsta da, de... Da, sigur că da. Tot la cabinetul de planificare familială ne ocupăm și de sterilitate și infertilitatea de cuplu, care este din ce în ce mai numeroasă. Tineri din ce, mai ales bărbați, cu fertilitate din ce în ce mai redus. Probleme foarte mari. Și v-ați pus problema de ce se întâmplă lucrurile astea? Da, sigur că le-am pus și le-am și descoperit care sunt probleme. Și care sunt motivele? De exemplu, la bărbați foarte mult contează aceste aparate ținute în buzunar, da? Datorită radiațiilor, laptopul ținut pe brațe, lucrat cu laptopul pe brațe. Asta produce sterilitate? Da. Da, pentru că încălzește zona testiculară și scade spermatogeneza. Statul la birou pe șezut, da? Condusul, foarte mult, sunt șoferi de cursă lungă care merg ore și ore în șir și care stau și lingeria intimă din
materialele astea sintetice. Sintetic. Da? Igiena, asta și la femei face sigur, la rău. Sigur. Igiena precară. Sunt multe cauze, dar ei vin la noi în momentul în care nu pot să facă copii. Păi nu mai știu ce cauze au avut. Și atunci trebuie rezolvat. Da? Se poate rezolva? Da, auzi? Sigur că da. Avem, ai avut situații, da, pe care sigur că le-ai rezolvat? Da, chiar săptămâna trecută am avut un cuplu care a născut, s-a mutat la Brașov și voi fi invitat și la botez. Ia uite, felicitări, da? Mulțumesc, da. Deci ai fost nașul, între ghilimele. Da, se poate rezolva. Dar vorbeai despre menopauză, că menopauza se poate trata. Da. Menopauza este privită ca o boală de acum, moment da. Ce se poate... Acum, da? Da, da. Vorbește un pic despre asta. Menopauza înseamnă încetarea activității ovarilor, deci scăderea secreției de estrogen și progesteron, ceea ce duce la o serie de modificări la nivelul organismului femei, în principal la osteoporoză, boli cardiovasculare și atrofia mucoasei urogenitale. Lucru care, sigur, pe lângă manifestările subiective de insomnii, bufeu și așa mai departe, ceea ce afectează viața, calitatea vieții și chiar sănătatea femei. Sunt, din fericire, medicamente care pot fi luate tot ca niște pilule, nu, să nu spunem pilule, au și efect contraceptiv, dar au aceeași compoziție, estrogen și progesteron, deci produse hormonale care se încep din premenopauză, pentru că menopauza se instalează în aproximativ 8 ani, deci nu deodată, da? Este premenopauza, menopauza și postmenopauza. Am paciente la în jur de 50 de ani care iau de câțiva ani aceste pilule, vor continua până spre 55 de ani. Sunt foarte sigure, ajută organismul femeii să adapteze la condițiile de menopauză. Trecerea de la un nivel hormonal înalt la un nivel hormonal jos nu se mai produce brusc cu acele modificări și, da? Și atunci au și o calitate a vieții mai bună și sănătatea lor este în siguranță. Bineînțeles că ca orice medicament poate avea și reacții adverse, dar luat, pentru că am văzut și aici un articol că terapia de substituție hormonală declanșează cancer, nu este adevărat. Nu este niciun studiu pe piață care să arate că produsele hormonale folosite pentru terapia de substituție hormonală sau pentru contracepție ar declanșa cancer. Nu. Dar dacă are un cancer, poate să grăbească evoluția, ceea ce este bine, pentru că dacă vine la cabinet, putem să descoperim cancerul respectiv într-o formă incipientă și să-l tratăm. Da. E foarte bine că am discutat un pic despre menopauză, pentru că toate femeile tratează acest lucru ca pe o chestie firească. Deci poate fi, da, poate fi prevenit și tratat, sigur că da. Și având în vedere îmbătrânirea populației, pentru că asta este, cu asta ne confruntăm, din ce în ce mai mult, și prelungirea duratei de viață a femeilor, din ce în ce mai multe femei se confruntă cu așa ceva, suferă și psihic și fizic, da? Se îmbolnăvesc de o serie de boli fără ca măcar să știe că e posibil să poată preveni și să trateze aceste manifestări. Da, pentru că una dintre consecințele menopauzei este osteoporoza, sigur, care este înfiorătoare. Doamnă, dar osteoporoza nu se tratează cu calciu. Nu numai cu calciu. Atâta timp cât nu are și estrogen, calciu nu se absorbe. Degeaba faci osteodensitometrie să dau produse cu calciu dacă nu se dă și terapie de substituție hormonală. Calciul acela îl fixezi în rinichi, în vezica biliară, în retină și oriunde în altă parte, dar nu unde trebuie. Nu în os. Trebuie. Nu în os. Cam asta e, domnule doctor. Vă mai invităm dacă doamna este de acord. Dacă nu nimic, dacă nu-i doamna de acord, vă vin eu la cabinet, sigur că pentru da. Că într-adevăr este foarte, foarte, foarte serioasă această problemă, sau mai bine zis, aceste probleme sunt foarte serioase și lumea trebuie să fie foarte bine informată. Carmen, îți mulțumesc foarte mult pentru emisiunea de astăzi, și pentru sper faptul că l-ai invitat pe domnul și doctor. Și sper că toată lumea care a auzit va ajunge la cabinetul domnului doctor sau la cabinetul de ginecologie din policlinică și multe dintre femeile care sunt interesate să facă un examen Papa Nicolau, Babeș Papa Nicolau, și-l vor face și după aceea vor învăța că ăsta se face periodic, da. Cu atât mai mult mi-aș dori să vină femeile tinere, acele femei care, după ce au născut, uită să mai facă un control ginecologic și se întreabă după aceea de ce mi s-a întâmplat mie. Nu mi s-a întâmplat mie pentru că trebuia să mi se întâmple mie, pentru că nu am avut timp pentru mine. Asta este adevărul. Și dacă am timp pentru mine, un examen durează o jumătate de oră cu
cât ajungi, cât te întorci acasă, deci examenul durează foarte puțin. Mulțumesc frumos, la revedere, stimați telespectatori, cred că v-ați uitat cu atenție mare la această emisiune. La revedere, vă mai așteptăm. Mulțumim. La revedere.